Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt exploziile de la Ivano-Frankivsk. Oamenii legii au aflat că rușii au aruncat în aer adolescenți recrutați. O să vedeți o poveste de necrezut cum statul terorist rus acționează pe teritoriul Ucrainei, prostind tineri, adolescenți, să ia parte la anumite operațiuni și veți vedea ce tragic se întâmplă pentru aceștia, pentru că în naivitatea lor nu iau în considerare niște lucruri foarte, foarte grave care urmează să li se întâmple. Rusia ar putea împinge SUA să revizuiască acordul de încetare a focului cu Ucraina, spun analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului. Ucraina a rămas fără rachete ATACMS, cu rază lungă de acțiune, spun jurnaliștii de la Associated Press. Rusia raportează atacul cu 80 de drone și un incendiu la o uzină rusească. Vorbim despre pierderile rusești în ziua 1114 a războiului. Parlamentul European acuză SUA că șantajează Ucraina într-o declarație comună de ieri. Kievul este pregătit să lupte în regiunea Kursk atâta timp cât este necesar, deoarece Rusia pretinde că va prelua peste 86% dintre teritoriile confiscate de ucraineni și la final discutăm despre hărțile Deep State și Institutului pentru Studiul Războiului, așa cum o facem de obicei. Explozii la Ivano-Frankivsk. Oamenii legii au aflat că rușii au aruncat în aer adolescenți recrutați. O știre foarte, foarte teribilă. SBU și Poliția Națională au stabilit că atacul terorist de la Ivano-Frankivsk din 11 martie a fost organizat de către serviciile speciale rusești. Au aruncat în aer de la distanță 2 adolescenți recrutați de 17, respectiv 15 ani, care transportau explozibili la locul de plantare, iar în urma exploziei, unul dintre ei a murit, al doilea a fost grav rănit, iar 2 trecători au fost și ei răniți. Așa, potrivit informațiilor disponibile în seara acelei zile, Serviciul Special Rus a aruncat în aer 2 agenți proprii care transportau un dispozitiv exploziv improvizat în zona gării. Ancheta a stabilit că un tânăr de 15 ani și un locuitor de 17 ani din Ivano-Frankivsk și-au găsit de lucru, din păcate cu plată ușoară, pe Telegram. Ei au fost recrutați prin canale rusești de către serviciile speciale rusești care i-au instruit să fabrice dispozitive explozive improvizate, urmând indicațiile acestora. Băieții au închiriat un apartament lângă gară unde au făcut explozibili și au pregătit 2 dispozitive deghizate într-un termos. Iată, acesta este modelul. Poliția a remarcat că ocupanții le-au promis adolescenților $1.700 pentru munca pe care o făceau. Trebuiau să lase unul dintre dispozitivele explozive la un anumit punct al orașului. Cu toate acestea, în drum spre locul bombei, la aproximativ orele 18:30, serviciile speciale rusești au activat de la distanță explozivii din geanta băieților. Și aici vedem ce s-a întâmplat cu acești băieți. Urmele sunt foarte evidente. Băiatul de 17 ani a murit pe loc, iar complicele lui de doar 15 ani a fost grav rănit. Valul de explozie a mai rănit 2 trecători care se aflau în apropiere, adică un tânăr de 20 de ani și o femeie de 23 de ani. În același timp, ocupanții, adică rușii, au detonat de la distanță un al doilea dispozitiv exploziv rămas într-un apartament închiriat. Inculpatul în vârstă de 15 ani este în prezent pus sub acuzare în temeiul mai multor articole din Codul Penal al Ucrainei care prevăd închisoare pe viață cu confiscarea bunurilor. Ancheta analizează și rolul a 2 fete de 15 ani care ar fi putut fi implicate în pregătirea atacului terorist. Deci vedem, oameni buni, cum se întâmplă nenorocirile și cât de ușor pot cădea adolescenții din Ucraina prada acestor
tentații de a câștiga ușor bani. Serviciul secret ucrainean face apel la cetățeni să fie vigilenți. Ocupanții au început, adică rușii, au început să-și folosească proprii agenți pe întuneric, recrutându-i pentru a pregăti atacuri teroriste și apoi ucigându-i pentru a scăpa de martori. Așa lucrează Rusia. Ăsta este stat terorist care are niște fapte de o gravitate foarte mare, nu ține cont de că aceștia erau niște copii și erau ușor de prostit. Chiar pe asta mizează. Groaznic și scârbos în același timp. Serviciul secret ucrainean SBU a cerut cetățenilor să fie vigilenți, deoarece rușii au început să-și folosească proprii agenți pe întuneric, adică ăștia din adormire. Își aruncă în aer agenții, îi folosesc pe întuneric, apoi scapă de ei ca martori inutili. Dacă ție sau prietenilor tăi vi se cere să aduceți doar un pachet la un sediu de poliție sau altă clădire administrativă, să știți că vor să vă ucidă. Din păcate, asta fac rușii. Asta fac rușii și americanii. Iată, ăsta este un criminal de război, un terorist în toată puterea cuvântului, ca să zic așa, care în momentul de față este legitimat de către administrația americană prin negocieri. Rusia ar putea împinge SUA să revizuiască acordul de încetare a focului cu Ucraina, spun analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului. Și vedem, de fapt, ce se întâmplă aici. După ce au analizat datele culese, experții de la institut subliniază că Rusia ar putea fi formal de acord cu termenii încetării focului și să împingă SUA să reconsidere acordul de încetare a focului cu Ucraina. Experții spun că șeful de la Kremlin, Vladimir Putin, ar putea deveni ostatic al propunerii de încetare a focului pe care Ucraina a acceptat-o pentru a obține concesii preventive înainte de începerea discuțiilor oficiale pentru a pune capăt războiului. Reuters a raportat că surse de rang înalt din Rusia au declarat că acordul temporar de încetare a focului va trebui să țină seama de progresul Rusiei pe câmpul de luptă și să abordeze preocupările Rusiei. Bloomberg a raportat că surse familiare cu gândirea Kremlinului și cu situația au spus că Putin va prelungi perioada de război pentru a fi de acord cu o încetare temporară a focului pentru a se asigura că termenii lui sunt luați în considerare. O sursă apropiată de la Kremlin a declarat că Rusia ar putea cere oprirea livrării de arme către Ucraina ca o condiție pentru a accepta o încetare temporară a focului, dar nu a precizat dacă o astfel de oprire a focului va include toate prevederile internaționale privind armele către Ucraina sau numai pe cele din țări individuale. Asta se întâmplă în timp ce Rusia în continuare primește arme din Coreea de Nord, din Iran și din Republica Populară Chineză, iar cei de la Institutul pentru Studiul Războiului spun oprirea ajutorului militar al Statelor Unite sau a altor ajutoare militare acordate Ucrainei în timpul încetării focului ar fi extrem de benefică pentru Rusia, care continuă să primească, așa cum vă spuneam, provizii și ajutor important din acele țări ale Imperiului Răului. O astfel de concesie uriașă ar distruge de asemenea pârghia, leverage-ul pe care SUA îl au în negocierile viitoare, precum și încălcarea termenilor conveniți în primul rând de către Ucraina, în baza cărora Ucraina a convenit acest acord. Și mai departe mergem cu o informație care, da, iată, ne arată amploarea dezastrului pe care Statele Unite ale Americii l-au provocat cu această retragere a sprijinului pentru Ucraina. Ucraina a rămas fără rachete ATACMS cu rază lungă de acțiune, spun jurnaliștii de la Associated Press. Ucraina a rămas deja fără toate rachetele balistice ATACMS cu rază lungă de acțiune, scrie agenția americană de presă Associated Press. Aceștia citează un oficial american și un parlamentar ucrainean care au vorbit sub condiția anonimatului. Oficialii au recunoscut ieri, miercuri, că Kievul
nu mai are nici măcar o singură rachetă ATACMS cu rază lungă de acțiune. Ucraina a rămas fără rachete, potrivit unui oficial american și a unui parlamentar ucrainean din Comisia de Apărare. Mulțumim, Donald Krasnov Trump. Un oficial american a spus că SUA au furnizat Ucrainei mai puțin de 40 dintre aceste rachete în total și că Ucraina a rămas fără ele la sfârșitul lunii ianuarie. Oficialii de top de apărare din Statele Unite ale Americii, inclusiv șeful Pentagonului, Lloyd Austin, au precizat că doar un număr limitat de ATACMS va fi livrat și că aliații SUA și NATO consideră că alte arme sunt mai valoroase pentru efortul de război. Mă rog. Și știm foarte bine că aceste rachete bat până la 140, de la 140 până la 300 de kilometri. Rusia raportează că a fost atacată cu aproape 80 de drone și că au parte de niște incendii. A anunțat că 77 de drone au fi atacat 6 regiuni ale Federației Ruse, iar un incendiu a izbucnit la o fabrică din regiunea Kaluga. O veste foarte bună, pentru că arată că ucrainenii au drone. Au la dispoziție foarte multe drone de atac. Potrivit Ministerului Rus al Apărării, pe la orele 20, ora Moscovei, ieri, până la 6 dimineața, azi dimineață, 13 martie, apărarea aeriană, antiaeriană rusească ar fi interceptat și distrus 77 de drone fără pilot. Departamentul susține că apărarea aeriană ar fi distrus drone în următoarele zone: Briansk, Kursk, Voronej, Rostov și Belgorod. În plus, 25 de drone ar fi distruse pe teritoriul Kaluga, unde, potrivit guvernatorului, a izbucnit un incendiu la o întreprindere. Discutăm acum despre ziua 1114 a războiului din Ucraina și pierderile rusești din această zonă și avem în felul următor: 1200 de militari, un tank, 2 vehicule blindate de luptă și 19 piese de artilerie. Iar lista întreagă o puteți vedea aici, cu pierderile rusești atât în ultimele 24 de ore, cât și de la începutul invaziei. Iată un articol foarte bun și o faptă foarte bună. Parlamentul Uniunii Europene acuză SUA că șantajează Ucraina într-o declarație comună a Parlamentului. Parlamentarii Uniunii Europene au adoptat o declarație comună amplă pe 12 martie, prin care condamnă Statele Unite ale Americii pentru șantajarea conducerii ucrainene pentru a capitula în fața Rusiei. Declarația vine la o zi după ce biroul prezidențial al Ucrainei a anunțat că este gata să accepte propunerea Washingtonului de încetare a focului de 30 de zile, atâta timp cât și Rusia respectă termenii. Când Kievul a fost de acord cu planul, Washingtonul a reluat transporturile suspendate anterior de ajutor militar. Declarația comună deplânge ferm orice tentativă de șantaj a conducerii Ucrainei pentru a se preda agresorului rus, cu unicul scop de a anunța un așa numit acord de pace. Aici vedem această declarație, rezoluție, propunere comună de rezoluție și privind continuarea sprijinului neclintit al UE pentru Ucraina după 3 ani de război. Și vedem aici pe capitole și subcapitole întreaga rezoluție. Un lucru foarte bun, pentru că doar așa rușii vor fi cumva descurajați în a mai ataca Ucraina și în a și ajunge la un acord de pace până la urmă, care este atât de necesar. Declarația acuză SUA că a încercat să negocieze un acord de încetare a focului și de pace direct cu Rusia deasupra șefilor Ucrainei și altor state europene. De asemenea, denunță Statele Unite ale Americii pentru că sunt contraproductive și periculoase. Sprijinul pentru Ucraina trebuie sporit în fața schimbării politice externe a Washingtonului, se arată în declarația comună. Și, bineînțeles, au propus în continuare, parlamentarii au propus să mărească în continuare
eficacitatea și impactul sancțiunilor asupra Rusiei pentru a submina definitiv capacitatea Rusiei de a continua să poarte acest război brutal de agresiune împotriva Ucrainei, care, se arată în mesaj, amenință securitatea altor țări europene. Bun. Kievul este pregătit să lupte în regiunea Kursk atâta timp cât este necesar, deoarece Rusia pretinde că va prelua peste 86% din teritoriile Kurskului confiscate de către Ucraina. Trupele rusești au recâștigat controlul asupra peste 86 din teritoriul din regiunea Kursk, capturat de către Kiev, a declarat Valery Gerasimov, șeful statului major al armatei ruse, pe 12 martie, în timp ce Ucraina a declarat că este pregătită să lupte atâta timp cât este nevoie. Afirmațiile sale vin pe măsură ce mai multe surse ucrainene și ruse au raportat că trupele ruse au intrat în Suja, o fortăreață cheie deținută de către ucraineni în regiunea de graniță rusă Kursk. În urma rapoartelui lui Gerasimov, comandantul șef ucrainean Oleksandr Syrskyi a confirmat luptele în desfășurare în suburbiile din Suja și zonele învecinate. În cea mai dificilă situație, prioritatea mea a fost și rămâne să salvez viețile soldaților ucraineni. Pentru a face acest lucru, unitățile forțelor de apărare, dacă este cazul, manevrează către poziții mai favorabile, adică se retrag, a spus Syrskyi. Și mai știm că acesta a adăugat că Ucraina va menține apărarea în regiunea Kursk atâta timp cât este rezonabil și necesar. Bun. Și în cele din urmă vorbim despre hărțile celor de la Deep State pentru ultimele zile. Vedem în această zonă de sud a Pokrovskului că rușii au reușit să captureze în ultima zi această zonă. Să vedem unde mai avem astfel de evoluții. Toretskul, așa cum vedem, rămâne la fel. Zona de nord, în zona de sud, a Pokrovskului, lucruri importante nu s-au întâmplat în ultimele 2 zile. În Chasov Yar, interesant să vedem că parcă am văzut un mic avans al rușilor, dar este chiar foarte, foarte mic, extrem de mic, așa cum se poate vedea și în această imagine. Bun. Și în nord, unde n-au existat în ultimele 24 de ore evoluții semnificative decât în această zonă, din câte văd eu, dar foarte, foarte nesemnificativ. Și acum intrăm în zona Kurskului, unde să vedem dacă s-au întâmplat. Da. S-au întâmplat. Vedeți că se tot retrag câte puțin ucrainenii din această zonă. Probabil că este o zonă pierdută, să sperăm că nu vor exista foarte, foarte mulți prizonieri, că am văzut ieri deja rușii revendică că ar fi capturat 440 de prizonieri pe care i-ar fi declarat teroriști. Foarte interesant că Rusia consideră teroriști pe cei aflați pe teritoriul lor, iar pe proprii lor soldați care se găsesc pe teritoriul ucrainean îi consideră mari eroi. Da. Și aici vedem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, care, așa cum vă spuneam, n-au existat evoluții foarte, foarte mari în ultimele 24 de ore. În Torex se prezintă o situație destul de interesantă. S-ar părea că ucrainenii reușesc puțin câte puțin, chiar dacă nu se văd pe hărțile celor de la Deep State. Cei de la Institutul pentru Studiul Războiului ne arată totuși că există avans ucrainean. Data de 12 martie
în partea de sud a Toretskului. Interesant, vom vedea dacă aceste lucruri se confirmă. Aici este zona Pokrovskului, Velika Novosilka, iar Zaporojie și Herson, știm doar că în zona Herson au existat niște bombardamente masive în ultimele 24 de ore. Cu această ultimă informație închei acest material, cu speranța că dacă v-a plăcut și ați găsit informații utile în acest material, să îl dați mai departe, să-l distribuiți, astfel încât să ajungă la cât mai multă lume. Iar dacă canalul Animatura este un canal care vă oferă informații utile, nu ezitați să vă abonați la canalul nostru, cei care nu sunteți încă abonați. Mulțumesc!